o inimă întreagă, căci Domnul își întinde privirile peste tot pământul ca să sprijine pe aceea a căror inimă este întreagă a Lui. 2 Cronici 16:9. Dumnezeu mi-a reamintit de nenumărate ori că nu așteaptă să avem o purtare perfectă înaintea Lui, ci să-I dăm inima întreagă. Mulți oameni cred că Dumnezeu nu-i va folosi până când nu vor atinge perfecțiunea în fiecare domeniu al vieții lor. Însă Dumnezeu ne folosește în ciuda a ceea ce suntem și nu pentru ceea ce suntem. Uneori oamenii te iubesc în funcție de realizările tale. Dacă faci ceea ce ei doresc, te acceptă. Dacă nu, te resping. Dragostea lui Dumnezeu se bazează doar pe Dumnezeu și El te iubește și te acceptă așa cum ești. Acest lucru nu înseamnă însă că putem avea o atitudine delăsătoare și să nu ne dorim să trăim o viață sfântă. O persoană a cărei inimă este predată în întregime lui Dumnezeu va dori întotdeauna, cu sinceritate și râvnă, să fie plăcută Domnului în toate lucrurile, înțelegând în același timp că Dumnezeu nu va respinge niciodată din cauza greșelilor sau slăbiciunilor. El vrea să ne iubească și să ne ajute când suntem slabi. Dă-i voie lui Dumnezeu să te iubească și oferă-i, în schimb, dragostea ta dintr-o inimă întreagă. Rugăciune. Doamne, știu că mă iubești în ciuda slăbiciunilor și greșelilor mele. Îți mulțumesc pentru această dragoste și îți dăruiesc inima mea, știind că Tu mă poți folosi atunci când Te urmez cu toată inima.